Dragoș, ești atât de prost încât n-ai fost în Danemarca pentru că ai auzit că e ceva putred. Claudiu, ești la fel de interesant ca un sudoku terminat. Și la fel de memorabil. George, ești atât de prost încât când ai auzit de Mercur retrograd, ai crezut că e un termometru vechi. Mihai, dacă mai ai frați sau surori, părinții tăi ar trebui să fie învățați să se masturbeze. Camelia, ești atât de enervantă încât dacă o să ai copii pe grupurile de WhatsApp, tu o să fii mămica aia. Edi, ești atât de prost la agățat încât ți-ai rupt singur arța. Ioane, ești atât de sărac încât la semafor te dai tu jos din mașină să le ceri bani cercetătorilor. Georgiana, ești atât de sărac încât lingi degetele iubitului nu din romantism, ci de foame. Laurențiu, ești atât de sărac încât la tine punga cu pungi și o pungă cu prezervative. Alexandra, ești atât de pasionată de horoscop doar pentru că e singurul loc în care nu auzi că ești proastă. Gabi, arăți de parcă lingi clanțe că ți-ai ieșit deficiență de fier la analize. Gabi, arăți de parcă tactul a avut cârcel fix când și-a dat drumul. Marcel, ești atât de prost încât ai sunat la linia fierbinte pentru că ți-era frig. Nelule, arăți a genul de om care și-ar lăsa soția să-l înșele doar ca să apară în emisiune la Ernest. Vlad, arăți de parcă ai lucrat în Italia la bătrâni doar ca să mai atingi tu ceva cald din când în când. Virgil, arăți a genul de om care dacă primește mesaj de la o tipă cu mă duc la duș, dai reply cu fără mine. Alexandru, dacă ai fi o pizza, ai fi pizza cu ananas, că nu te gustă nimeni. Și ești și prost. Marian, arăți de parcă aștepți casierițele de la Mega după program ca să le ceri numărul de telefon, ca să afli când sunt reduceri. Costel, ești opusul expresiei Big Dick Energy. Ștefan, ești mai trist decât un eveniment caritabil la care nu dă nimeni going. Nae, arăți a ceva eliberat de la grădina zoologică din Rădăuți. Narcisa, arăți ca imaginea campaniei antifumat în timpul sarcinii. Ramona, arăți de parcă maică-ta te-ar fi făcut cu un șervețel de-a lui fratitu. Anca, ești atât de proastă încât ai avut nevoie de instrucțiuni ca să nu te ștergi din spate în față. Delia, ești atât de coardă încât te-au angajat exponat la fabrica de chitare. Nicu, ești atât de prost încât râzi de fiecare dată când treci prin localitatea Băicoi. Ai râs și acum, prostule. Oana, ești mai terminată decât bateriile de iPhone. Maria, ești atât de proastă încât când ai fost întrebată dacă ai candidat la primărie, ai zis că nu mai ai. Nicoleta, ești la fel de interesantă ca un city break în Pomârla. Dan, ești mai urât decât ținutul secuiesc. De român, zic. Sergiu, ești motivul pentru care susțin avortul care a depășit termenul cu 35 de ani. Călin, ești la fel de iluminat ca un drum de țară din Însurăței. Grigore, ești la fel de plin de viață ca un sfârșit de ședință de la Academia Română. Mădălin, ești mai puțin interesant decât cartea tehnică a unui aspirator corean, făcut în China. Petre, ești la fel de actual ca un teletext și la fel de folositor. Traian, ție la școală ți se zicea teflon? Că nu s-a lipit nimic de tine, bă, băiatule. Octavian, ești mai inutil decât butonul de share pe Facebook de pe Pornhub. Matei, ești așa nepopular încât cercul tău de prieteni e un punct. Filip, ești atât de prost încât dacă îți spun să gătești mai bine puiul, îl îmbraci la costum. Cristi Popescu, ai o față de parcă dai restul la pâine. Și nu-ți iese. Bianca, ești așa frumoasă că te-au chemat să faci prezentări de modă la radio. Romeo, ești atât de țăran încât când mergi la toaletă îți pui colacul de WC în jurul brâului. Irina, ai moștenit ochii mamei tale. Ai o privire mereu dezamăgită. Florin, ești atât de idiot că atunci când întorci ceasul, tu-l pui cu fața la perete. Liviu, ești atât de plictisitor încât vindeci insomnii. Ovidiu, arăți de parcă ai fost separat la naștere de tine însuți. Denisa, ești mai nereușită decât o operație estetică în evul mediu. Dana, dacă viața e o călătorie, tu ar fi trebuit să cobori la prima. Cosmin, dacă creierul ar veni cu un manual de instrucțiuni, tu ai avea doar manualul. Mirela, până și pozele cu tine miros urât.
Marius, ești printre noi doar pentru că nici Dumnezeu nu te vrea lângă el. Tudor, poliția nu-ți verifică buletinul pentru că nu vrea să se uite și mai mult la fața ta. Valentin, la naștere părinții tăi când te-au văzut s-au rugat ca măcar deștept să fii. Victor, ești așa idiot că nu știi să-ți legi șireturile decât între ele. Mircea, creierul tău e atât de mic încât ar putea fi descărcat pe o dischetă. Și ar mai rămâne loc. Lucian, nu vreau să zic că ești idiot, dar de ziua ta primești doar cărți de colorat. Gata colorate. Ionuț, pare că maimuța din care te-ai tras tu s-a răzgândit la jumătatea procesului. Șerban, ești mai slab decât Dinamo. Remus, ești atât de necunoscut că nici nu știu ce să zic în jignirea asta. Horia, ești atât de distrus încât până și aia de la Acces Direct și-au dat seama că au limite. Loredana, când văd cât ești de gras să-mi aduc aminte să cumpăr acțiuni. Florentina, dacă eu eram Adam și tu Eva, nu exista populație. Cătălin, ești atât de neplăcut încât nici cocoșul tău nu te scoală de dimineață. Emil, din cauza ta există semnul cu ne rezervăm dreptul de a ne selecta clientela. Adrian, ești atât de neplăcut încât, dacă erai ținut în viață pe aparate, toată lumea calcula cât curent consumă. Cristi, ești atât de slab încât arăți a o radiografie cu suflet. Paul, arăți de parcă te-a uitat măta într-un borcan cu murături. Din greșeală. Silviu, ești deștept de parcă ai fost alăptat de taică-tu. Laura, ești plăcută ca un pensionar în autobuz. Viorel, arăți de parcă ți se spune distrugătorul de vagine doar pentru că la naștere ai avut 6 kg. Robert, ești folositor ca o furculiță la ciorbă. Radu, ești mai dezamăgitor decât o semi-erecție. Sorin, ești pentru societate ce e icterul pentru ficat. Nicușor, tu ești ok. Sperăm să rezolv traficul din București. Corina, ești mai falsă decât un taximetrist care face Uber. Andrei, ești la fel de folositor ca un indicator rutier pentru o femeie. Cristina, ești la fel de citită ca și carte de telefoane. Blanduzia, cred că părinții ți-au făcut destul.